Bună! Aici puteți vedea rezistența poligelului Make-up. Tot pe acesta îl vom folosi și de tura aceasta, cu ajutorul tipsurilor reutilizabile. Vom face întreținere cu ridicarea bordului liber, așa arată după ce am aplicat tipsul. Îmi place foarte tare stabilitatea poligelului, pentru că nu mai trebuie să folosesc acea mini lampă, clienta bagă mâna direct în lampă. Am finisat suprafața unghiei cu ajutorul bitului, am curățat pe sub și cu pila am dat formă unghiei și am finisat suprafața pentru a fi netedă. Acum urmează să ridic lateralele inferioare și cam așa arată, foarte frumos. Renate și-a dorit unghiile să fie mai lungi. Am aplicat o culoare roșie, red din gama Painting de la Yas. Ea optează în general pentru roșu sau nude și am ales să facem un model din cristale. Acesta este rezultatul, sunt foarte finuțe și frumoase unghiile. Cel puțin pentru câteva săptămâni nu vă mai sta cu grija că ele vor coborî. Așadar, nu uitați, produsele le găsiți pe www.yasbeauty.ro și dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like și un share. Pa, pa!